Costel, Pac Mimi, Pac Mitruț, Pac Gumi. Așa ne jucam când eram copii, de-a cowboy și indienii, de-a hoții și vardiști în cartierul copilăriei mele. Acești copii au rămas undeva în adâncul adulților, bărbații de mai târziu, și au visat în continuare la confruntări vitejești. Și cred că acestor copii care sunt ascunși în adulți, li s-a adresat filmul de acțiune, filmul de aventură. Un adevăr perfect intuit de Sergiu Nicolaescu, el însuși un copil mare, pentru care pușghița aceea care desparte fantezia, ficțiunea de realitate, era foarte, foarte subțire. L-am cunoscut îndeaproape la două dintre filmele sale în care am avut onoarea să fiu distribuit, în François Villon și la o distanță de 30 de ani în Ultimul corupt din România. Ce mi s-a părut la el absolut extraordinar era faptul că avea montajul în minte fără a folosi vreun decupaj pe platou. De exemplu, într-un cadru în care cineva arunca o suliță, imediat era urmat de cadrul în care sulița își lovea ținta în exact în același timing. Cred că deja le avea fixate bine în cap. Ce regret eu cel mai mult la el este că, furat de realitățile de după 90, nu a mai făcut ceea ce știa foarte bine să facă, adică filmele de acțiune, filmele astea de luptă. Celelalte încercări, în afara acestor filme de acțiune, nefiind foarte reușite. De altfel, faptul că a optat să intre în politică, și nu numai în politică, în ambele regimuri, ca să zic așa, i-a luat cu siguranță o mare parte din energia pe care ar fi putut-o folosi pentru a face ceea ce știa să facă mai bine. Chiar și așa, aportul său în cinematografie este impresionant, chiar și faptul că nu este marcat de școala de film pe care nu a parcurs-o, începând chiar de la filmul acela cu trandafirul și până la ultimul cu ghilimele, ultimul corupt și ultimul film. Zic să-i iertăm păcatele și să-i mulțumim pentru ceea ce a făcut pentru noi. Mulțumesc, Sergiu Nicolaescu.